dimineața din Istanbul, o zi foarte frumoasă. Am avut noroc 2 zile de soare la rând. Suntem la Hagia Sophia, cu aglomerație, cum ne place nouă. Vedem cum facem să intrăm. Ne-am pregătit cu pantaloni lungi să nu stăm la coadă, la încă o coadă. Așa că ne vedem înăuntru, să sperăm. Aparent am intrat. Picturi vechi din vremea când moschea era în mâinile bizantinilor. Mă mir că s-au păstrat. Mulțime peste tot. Și am intrat. Aglomerație. Mă rog, destul de frumos înăuntru. Maquiagem. Aí, pessoal. Ieșisem din moschee, dar am reintrat să caut o gaură în perete, care se zice că e... Dar vă arăt că am ajuns aici. Din păcate nu pot să... nu am acces până la ea. Povestea zice că trebuia în acea gaură îți bage degetul mare, să o întorci într-un cerc perfect și să spui o dorință. Dacă degetul se iese umed sau ud, atunci dorința ți se va îndeplini. Din păcate nu pot să testez acum teoria, pentru că este blocat aici cu garduri. Dar atât am vrut să vă arăt aici, chiar puțin dezamăgitor, așa că voi ieși din nou și asta e. Acesta este obeliscul lui Teodosiu. A fost construit prin anii 1500 înainte de Hristos, tocmai în Egipt, în Karnak. Și a fost transportat prin anii 300 după Hristos în Alexandria. Să ne apropiem, este în restaurare acum. În anul 390 a fost mutat din Alexandria aici, de unde a rămas până în timpurile noastre. Nu știu exact ce reprezintă hieroglifele, dar pot zice că e într-o condiție destul de bună pentru un cataroi care a fost mutat atâtea mii de kilometri și acum mii de ani. Această structură era inițial o coloană făcută din 3 șeri care se încolăceau. Inițial a fost în Delphi, la templul lui Apollo, în Grecia, prin anii 400 înainte de Hristos, iar apoi prin anul 300 și ceva a fost mutată. Iar legenda spune că odată cu căderea Constantinopolului, sultanul turc a venit aici cu un buzdugan ca să-și testeze
puterea, să zic așa, forța, și a dărâmat vârful și restul este ce a mai rămas din această coloană. Suntem aici într-un parculeț foarte mic, care probabil nici nu a ști că este parc și multă lume aici nu cunoaște, trece pe lângă el. Un parc în cinstea acestui domn Isa Yusuf Alptekin, care în anii 50 a fost un militant pentru independența Republicii a Turkestanului de Est, o republică din nord-vestul Chinei, unde populația majoritară este uigură, populație de neam turc, care probabil ați auzit pe la știri în ultima vreme, în ultimii ani, se confruntă cu diverse probleme din partea guvernului chinez. Acest domn a fost, s-a exilat practic în anii 50 din cauza faptului că Republica Turkestanului de Est a fost practic invadată de armata chineză și independența lor nu a durat foarte mult timp. În anul 1995 s-a înființat acest parc. La scurtă vreme cum acest domn a murit, iar astăzi, după cum știți bine, Turcia și China au o relație foarte apropiată. Nu știu dacă domnul Erdogan are o părere foarte bună despre Isa Yusuf Alptekin. Însă cam atât despre acest parculeț. Acum mergem să mâncăm ceva cu specific Turkestan. Vă voi arăta ceva videoclipuri în curând. Tocmai dădeam să ieșim și moșul Neaca să zice, hai, intrați, am intrat aici. Zici, uite, costume dacă vrei aici. Da. Am intrat aici, nu știu exact de ce, dar mai fac un filmuleț. Mai tradițional. Era scos de porci, nu cred că le lăsa afară și era un cuier ceva mai plat. Suntem la intrarea în bazar, una din multele intrări. Grand Bazar, bazarul mare. Trebuie să trecem prin detector de metal. Să ne vedem înăuntru. Bineînțeles, aglomerație. O temă recurentă în Istanbul. Aici pare zona cu bijuterii în principal, dar și ceva dulciuri. Măcar nu ne abordează nimeni să tragă de noi, te ia de mână, hai, intră la mine, poftiți. Și multe haine fake, branduri scumpe, dar hainele fake, sigur. Printre toate bălăriile astea caut un magazin cu obiecte mici, antice, mai de marinărie sau legate de mare, de ocean, de navigație. Să vedem dacă îl găsim. Aici? Și l-am găsit. Haideți să vedem ce găsim înăuntru.
N-am găsit nimic de cumpărat. Am încercat. Dacă nu s-a putut, nici nu cumpăr așa de dragul de a cumpăra. Ieșim acum la aer și vedem ce mai găsim prin Istanbul mai târziu. Mi-au luat ochii acest bazar cu condimente. Am intrat mai mult să vedem culorile, nu vreau să cumpăr nimic de aici. Gata și cu bazarul. Ne uitam pe la Rahat, ne-a ginit o tipă care era din Moldova, ne-a vorbit în românește. Ne-a dat și discount vreo 40%, ci că, mă rog, cât era prețul de negociere, dar noi ne trebuie să negociem, ne-a dat fata așa, la vreun kil de Rahat. Și ceai gratis, bineînțeles, și gustat din multe altele. Gata cu bazarul, nu mai vreau să mai văd bazaruri. Ieșim de aici și vedem cine mai rezervă ziua asta. Siz de bu tedavi aracını başkalarıyla paylaşmak istiyorsanız hastalara can. Suntem aici la gara Sirkeci. Nu știu cum se pronunță, am zis și eu. Capătul de linie al Orientului Express. Gara încă este folosită de ceva trenuri. Căutăm acum un muzeu Muzeul Căilor Ferate Turcești. Vedem pe unde îl găsim. V-am zis că gara încă este folosită, acum am dubii, nu știu dacă mai este folosită totuși. Vreau să intrăm înăuntru și ieșim la ce pare a fi peron. Totuși această linie de tren pare întreținută. Două linii, două peroane. Am elucidat și misterul, bilet până la Sofia, 29 de euro, cred că la cea mai ieftină cușetă și 62 de euro, cred că la cușetă singur. Dar domnul de la casă chiar vorbește cu doamnele, zice că trenul până la Sofia e anulat. Așa că alte trenuri, sau nu știu ce bilete vând ăștia aici, că alt tren nu am văzut informații despre ea.